Salutare tuturor, sunt Flavius Câmpeanu și astăzi vă prezint Mazda 6 electric. Este adevărat că în piața auto Mazda este văzută ca o mașină nu foarte spectaculoasă, cu mici excepții. Asta este una dintre excepții. Eu cred că cu acest vehicul Mazda s-au întrecut pe sine și au reușit să facă o mașină care întoarce capul tuturor pe stradă. Și nu numai asta, că din exterior arată fabulos, și la interior s-au întrecut din nou pe sine și mașina arată fabulos. Mi-a plăcut foarte mult forma, am văzut-o într-o reclamă undeva prin Germania atunci când a apărut și am dorit foarte mult să prezint această mașină pentru că mi-a plăcut foarte mult cum arată și cum se prezintă ea, mai ales în oraș. Mașina este complet electrică. Este foarte adevărat că mașinile electrice, așa cum au fost ele concepute și cum sunt astăzi în ceea ce privește regimul bateriilor și gândirea lor în general, sunt destinate în special orașului. Poți să faci o mică croazieră în afara localității, dar riști, având în vedere rețeaua de încărcătoare, riști să nu știi pe unde să încarci. De aceea trebuie să faci un plan foarte bine dezvoltat cu încărcătoarele și cu pe unde parchezi și cât timp vei aloca acestei călătorii. Dar să revenim la Mazda. Mazda a venit cu această formă, cu această culoare, cu această mașină, cu toate lucrurile pe care le poți spune despre această mașină, în gândirea în care Tesla este inovatorul și practic acaparatorul pieții de mașini electrice. Consumatorii de Tesla s-au gândit, domne, nu prea avem alternativă. Așa cum arată Tesla, ce funcționalități are, cum e la interior, cum e la exterior. Mazda dărâmă acest mit complet și vine cu Mazda 6 electric, care acoperă toate cerințele unui consumator de vehicul electric și mai ales a consumatorilor de vehicule Tesla. De ce spun asta? Numai dacă ne uităm la modul în care se deschide ușa, aceste mânere de deschidere și de închidere a ușii sunt exact ca la Tesla. Pentru mine nu este o gândire tocmai fericită, dar dacă tu te-ai obișnuit cu acest mod de a închide și a deschide ușile, vei fi fericit să găsești pe Mazda această variantă. După care, fiind un GT, o caroserie, totuși este un coupé Grand Touring. Ăsta este adevărul despre această mașină. Portbagajul este suficient de mare ca să satisfacă cerințele pentru 2 persoane și pentru 4 persoane. Sincer, mi-a plăcut foarte tare și modul ăsta de întâmpinare, ca să spun așa, la deschiderea mașinii cu eleronul care se deschide și apoi se așează înapoi, cumva zicând bine ai venit la o mașină care este un touring coupé sportiv. Asta voiam să spun despre ea, că este o mașină care este și de oraș, și de familie, și de sport, și de operă, și de ce vrei tu. Are 3 moduri de conducere, dar pe asta le vom vorbi mai mult la interior, unde la interior veți fi uimiți de cum arată. 260 de cai, să spunem, care sunt suficienți, sunt bine puși jos, o tracțiune spate un pic jucăușă dacă este ud pe jos, un 0-100 de 7 secunde, aici eu cu 0-100 știți că am o părere specială pentru aceste declarații, un consum foarte interesant, de asta spuneam că se compară exact cu Tesla și cu mașinile moderne, un consum VLTP de 600 de kilometri aproximativ în oraș și undeva în jur de 450-470 în afara localității. Noi am scos alt consumul, vom vorbi la interior și voi spune și de ce, dar la nivel de consum declarat, mașina acoperă, cum spuneam, orice cerință a unui consumator de vehicul electric. Mai mult decât atât, la cum arată și ce este interesant este că, deși aș putea să zic că am văzut cam toată lumea întorcând capul după ea, majoritar sunt bărbații cei care sunt interesați de ea și fascinați de cum arată, în ciuda faptului că este de culoare roșie. Hai să mergem cu mașina și să vedem ce poate să facă. Ce mi-a plăcut sunt camerele de luat vederi pentru parcare, domne, rezoluție ca lumea. Deci rezoluție vârf. Și pe față și pe spate, rezoluție ca plus vederea asta de sus. Practic poți să parchezi mașina asta și să o întorci în apartament. N-are probleme. Nu vă speriați că manevrez pe la treceri de pietoni și pe la astea, este doar ca să vă arăt
rezoluția camerelor cât de bună este. O chestie foarte tare care m-a surprins în mers este vorbitul la telefon. Ca la orice mașină, se leagă la car kit, la astea, totul în regulă. Însă, când sună telefonul, difuzoarele pe care tu auzi cu cine vorbești sunt în tetieră. Senzația este că undeva zgomotul, bine, și normală, că vine din spate, dar nu te aștepți să fie în tetieră. Vine un difuzor poate mai puternic ridicat pe spate pentru vorbitul la telefon. Nu, tată, este în tetieră și când vorbește tot uiți în spate, bă, de unde a venit sunetul ăsta până te prinzi că e în tetieră. Și mai are încă o chestie interesantă tot așa la telefon, că nu-ți păstrează sunetul pe care l-ai tu la sonerie sau să fie un sunet prietenos. E un sunet de ăla de telefon fix, de nici nu știi ce sună prin mașină. Prima dată zici, bă, ce sună pe aici? Mai vine și din spate. Mașina are 3 moduri de condus: normal, sport și personalizat. Cel mai economic este cel personalizat. Acolo tu poți să-ți reglezi modul de gestionare a condusului așa încât să poți să ajungi la un consum foarte bun. Pe modul sport, de fapt la toate dintre cele 3 moduri, se schimbă culoarea luminii ambientale. Dacă pe modul personalizat ești mov, pe modul sport totul se face roșu, bineînțeles, suntem nervoși, mergem tare. Mașina devine brusc mult mai dinamică, iar pe modul normal avem o lumină albăstruie, prietenoasă, cea mai obișnuită pe modul normal. Revenind la modul sport îți dă mai multe. În general mașina îți dă, că de asta spuneam că este o mașină care e sportivă. Mazda în general parcă are această tendință de a face din toate mașinile lor o mașină pentru cei care sunt mai sportivi în condus, mai dinamic. Deci pe modul sport, mașina reacționează foarte bine, parcă și volanul se întărește, suspensia este oricum mai rigidă, mai tare, dar mașina este extrem de responsivă și atentă la ce faci cu ea. Un pic de accelerație să-i dai și a luat-o. Mă bucură foarte tare stilul ăsta pentru că, așa cum am mai zis, eu am un mod de condus mai dinamic și de câte ori am ocazia îl folosesc. E adevărat că, ca la orice mașină, fie că e termică, fie că e electrică, condusul sport consumă. Asta e. Ce să facem? Instalația de sonorizare este pe măsura frumuseții mașinii. Chiar am descoperit că sunt 2 difuzoare mari și în spate, în portbagaj. Este Sony. Nu fac reclamă, ați văzut că la fiecare dintre mașini spun ce fel de instalație de sonorizare are. Interesant este că se autoreglează în funcție de sunetul pe care îl primești. De exemplu, pe radio are o intensitate mai slabă, mai ales pe joase, fireț pentru radio, dar când treci pe muzica personalizată, chiar așa și scrie în traducerea lor, muzică personalizată, adică cea din telefon sau din alt device. Fiecare dintre variantele de îmbunătățire a sunetului înalte, joase, medii sunt îmbunătățite așa încât ajungi la o intensitate a sunetului chiar și pentru muzică clasică foarte, foarte, foarte bună. Vreau să vorbesc puțin despre ecranul central. Ecranul central este micuț, se încadrează în tendința asta modernă de a-l compacta, de a-l micșora, de a trece totul către ecranul ăsta mare care e aici. Are o grămadă de informații, pe toate le manevrezi de pe aici, nu știi până la urmă unde să te mai duci cu atâtea informații. Ce este interesant este că, deși sunt foarte multe și practic la un moment dat începi să te încurci între ele, totuși toate sunt folositoare și toate te ajută în mers. Luminile de noapte sunt foarte bune. Vedeți, am așa un stil
la mașina asta să prezint că lucrurile sunt toate foarte, într-adevăr așa sunt. O să vă zic la sfârșit exact ce mi-a plăcut și ce nu mi-a plăcut foarte tare la această mașină, dar grosomodo ea este bine pregătită, îi satisface orice cerință. Regenerarea e așa și așa, adică nu are un impact major asupra consumului sau asupra felului de încărcare. Și dacă tot vorbesc de încărcare, ai toate variantele posibile: încărcare rapidă, încărcare medie și încărcarea joasă. N-am folosit decât încărcarea pe priză de 22. Pe priză de 22 durează undeva la 5-6 ore să încarci bateria full. Pe priză de 110 sau poate și mai sus n-am găsit. Pe 110 s-a dus undeva la 40 de minute până la 80% și după aia a mai durat încă puțin până când a făcut 100%. Pentru că are foarte puține comenzi la îndemâna șoferului și toate sunt obligatoriu a fi prin ecranul central, Mazda ne aduce roboțelul, AI-ul, care vorbește cu noi. Și atunci apeși pe butonul ăsta, el zice I'm here și tu încerci să zici ceva. De exemplu, una interesantă: Open all windows. Și ne-a deschis toate geamurile. Close all windows. Asta e cea mai haioasă dintre ele. Mai are să pornești căldura, să pornești radio, să pornești o grămadă de alte jucării pe aici. Mie mi-a plăcut treaba asta, recunosc, deși nu sunt un mare fan al comenzilor vocale, mi-a plăcut. Mai are o problemă la trecerea dintr-un mod în altul, adică din reverse în drive și neutru, că de multe ori nu reacționează și te trezești că nu trece în reverse, îi rămâne prin neutru pe undeva și tu nici nu știi treaba asta și mașina o ia într-o direcție, sau chiar mai rău, rămâne în drive, adică vrei să treci în reverse și rămâne în drive. Cam asta a fost testul nostru cu Mazda 6 electric. Cum v-am zis de la început, mi-a plăcut mașina, mi-a plăcut cum arată, mi-a plăcut la interior, mi-a plăcut și cum merge. E o mașină foarte frumoasă și este un competitor real pe piața mașinilor electrice, repet, mai ales pentru consumatorii de Tesla. Hai să vedem acum 3 lucruri bune și 3 lucruri rele pe care le-am descoperit în testul nostru. 3 lucruri bune. Designul. Deci, designul exterior și interior fabulos, întoarce capul tuturor pe stradă și mai ales capul bărbaților, că până la urmă bărbații sunt cei care cumpără mașini și mai puțin fetele, pentru că fetele au criterii puține și fixe și pentru ele mașina trebuie să meargă din punctul A în punctul B. Bărbații au tot felul de criterii pe care probabil le vom discuta odată împreună. Deci designul cel mai important, bravo Mazda. Al doilea este capacitatea dinamică a mașinii. Cât de frumos merge și cât de bine se descurcă. Ea este o mașină versatilă, mai ales pentru oraș, se descurcă fabulos. Îi place în oraș și parchează bine, vede bine ce se întâmplă în jurul ei și are un consum foarte mic. Iar al treilea lucru bun, tot ce se întâmplă în interior, instalația de sonorizare, confortul pe care îl ai, cum te descurci în comenzile mașinii, vizibilitatea, toate astea îți creează un confort de care ai nevoie, mai ales când faci mulți kilometri și în oraș și în afară. Acum să spunem și 3 lucruri rele. Și o să încep cu ecranul central și cu comenzile transferate pe acest central. Poate că, cum spuneam, consumatorii de Tesla sunt fericiți cu astfel de comenzi, totul pe un ecran central. Pentru mine nu este tocmai bine, pentru că toate aceste acțiuni pe care le transfer către acest ecran îți distrag atenția de la condus și să recunoaștem, în România și în general în țările unde condusul este la mica înțelegere majoritar, trebuie să fii foarte atent la ce se întâmplă în jurul tău, pentru că nu știi ce ți apare de aici, de acolo. Al doilea lucru care nu mi-a plăcut este consumul. De fapt, nu consumul, ci autonomia. Poate că autonomia ajunge acolo unde este ea declarată, și anume 600 în oraș, 400 și în localitate. Mie nu mi-a ieșit așa de mult.
am fost undeva între un 300 și 450. Asta e destul de departe de cele declarate și cumva creează puțin stres pentru că nu știi cam pe unde poți să o încarci. Al treilea lucru și ultim care nu mi-a plăcut este poziția de fapt a șoferului mai înalt. Pentru că, așa cum v-am zis și la interior, gradele puține de reglare a volanului nu îți dau posibilitatea de a găsi cea mai optimă poziție sau poziția cea mai plăcută pe care să o ai la volan în momentul condusului. Dar una peste alta, mașina a fost extrem de plăcută, de confortabilă, de agreabilă și de ce spuneam că este un concurent real, mai ales pe piața celor cărora le place Tesla și ar vrea să schimbe, dar nu știu cu ce, prețul pentru modelul pe care noi l-am condus este de 49.000 cu totul. Are o grămadă de chestii, trapă, sonorizare ca lumea, încălzire, volan, scaune, ventilație în scaune. Sunt o grămadă de opțiuni pe care le are. Nu vi le-am spus pe toate, vă las pe voi să le descoperiți pe site-urile de specialitate, însă mașina este ultra dotată și, cum ziceam, acoperă orice cerință. Dacă v-a plăcut testul nostru, dați-ne un like, dați-ne un share, hai să comentăm împreună despre Mazda 6 electric și până la următorul nostru test, conduceți cu grijă.